Târgul anual de toamnă de la Valea Lungă a devenit o tradiție pentru comuna dâmbovițeană ce datează de la 1800, fiind lăsat moștenire de Cantacuzin. Târgul se organizează anual pe data de 14 octombrie, atunci când este sărbătorită Sfânta Paraschiva. La Valea Lungă se vor reuni comercianți din întreaga regiune Sudmuntenia. Târgul de Sfânta Paraschiva este o sărbătoare pentru locuitori și totodată un prilej ca ei să-și facă aprovizionarea de iarnă cu legume, pastramă, brânză de burduf și cele necesare în gospodărie. Nici copiii nu au fost uitați și pentru ei Primăria din Valea Lungă a pregătit surprize. Ca în fiecare an, în comuna Valea Lungă sunt așteptați mii de vizitatori. Administrația locală și-a propus să ducă mai departe obiceiurile din zonă, din generație în generație, prilej de a atrage și pe turiști și de a promova localitatea și peisajele pitorești.